Sunt niște semnale neoficiale în momentul de față care evidențiază faptul că anumite firme din Cara Severin importă piese, părți, componente al unor tractoare fabricate în China, pe care le asamblează, după care le vând ca un produs finit în județul nostru. Aspect pe care consider eu că trebuie să-l verificăm, să vedem dacă acel import se face legal, dacă acea ansamblare se face legal și dacă cei care le cumpără le pot folosi în mod legal. În acest sens, deja am discutat cu cei de la înmatriculări, care de fapt sunt subordonați instituției prefectului, și am făcut echipe mixte împreună cu cei de la Poliția Rutieră și facem controle la primăriile din județul Cara Severin, pentru că ele au obligație după legea înmatriculării să procedeze la înregistrarea anumitor categorii de autovehicule care nu sunt supuse regimului înregistrării, dar sunt obligatorii să fie, nu sunt supuse înmatriculării, dar sunt obligatorii supuse să fie înregistrate. Știți, dumneavoastră, că proverbul nu este fum fără foc. Am verificat și eu într-una din zile site-urile astea care sunt cu vânzările în special de produse care sunt la mâna a doua și am văzut niște tractoare fabricate în China, sunt chinezești, nu știu dacă sunt cele care sunt importate legal sau dintre care s-ar putea să fie dintre cei care le spun eu, dar oricum am solicitat să fie verificate cei care sunt competenți să le verifice.